Tranzacțiile de cumpărare la ATM-urile noastre se realizează foarte ușor datorită meniului intuitiv al ATM-ului. Atingeți ecranul principal pentru a intra în meniu. Selectați criptomoneda pe care doriți să o achiziționați. Selectați tranzacția de cumpărare. Selectați intervalul în care se află suma pe care doriți să o achiziționați. Scanați codul wallet-ului dumneavoastră. Verificați întotdeauna că adresa de destinație să coincide cu adresa de destinație a portofoliului dumneavoastră. Introduceți rând pe rând bancnotele în ATM. Așteptați și întotdeauna verificați dacă suma introdusă coincide cu suma pe care dumneavoastră fizic ați introdus-o. Apăsați butonul de cumpărare. Întotdeauna printați tichetul. Păstrați tichetul, este dovada tranzacției dumneavoastră. Finalizați tranzacția. Asta a fost tot.